Salut! Valerian Ilinca este numele meu, sunt consilier vânzări la reprezentanța Skoda din Râmnicu Vâlcea și astăzi o să vă prezint modelul Fabia din gama Skoda. Ajuns la a patra generație, în cazul de față avem un nivel de echipare superior, Style se numește. Culoarea este albastru race. Avem faruri cu tehnologie LED încă din nivelul de echipare standard, numit Ambition. În cazul de față avem jante de aliaj pe 16. În partea din spate, geamurile laterale spate și luneta au nuanță închisă. Să aruncăm o privire și în portbagaj. Are o capacitate de 380 de litri. Regăsim de desubt și roata de rezervă. Să aruncăm o privire și la interior. În cazul de față avem geamuri electrice față-spate, oglinzi exterioare reglabile electric și încălzite, scaun șofer reglabil manual pe înălțime, tapiserie din textil, comutatorul pentru blocul de lumini cu funcție auto, avem și senzor de lumină. Volanul este în două spițe, multifuncțional, îmbrăcat în piele, reglabil pe înălțime și adâncime. În cazul de față avem display virtual de 10,25 inch. Să-i punem și contactul, să vedem un pic funcțiile de care dispunem. Climatizare pe două zone, scaune față încălzite pe două trepte, butonul pentru senzorii de parcare, în cazul de față avem senzor față-spate, butonul pentru încuiere-descuiere, sistemul start-stop, două porturi USB-C, avem și funcție SmartLink, semnând Android Auto și Apple CarPlay. Se regăsește aici. Pe partea de asistență șofer avem sistem de frânare automată, sistem de menținere a benzii și recunoaștere oboseală șofer. Buton pentru pornirea și oprirea motorului. Și în spate spațiul este generos. Avem gurg de ventilație și pentru locurile din spate. Acolo avem un accesoriu original Skoda. În momentul de față mașina este disponibilă la vânzare. Poate fi achiziționată și prin programul Rabla. O să vă atașez link în descriere. La revedere!